15 ani ne băgăm iar datori, sclavi la bănci. Hai că am ieșit și de la notar cu calculele făcute aici cu schița. Hai că am început bine. Era cineva acolo și operatorul de la bancă era ocupat, așa că am trecut repede la o cafea. Și avem aici evaluarea, am aici câteva date care nu trebuie să le arăt să le vadă nimeni. Update-uri peste update-uri. Iată că a venit și luna august și noi încă n-am reușit să finalizăm această situație cu... Îi băieți și fete, îi începe marea nebuneală. Bună dimineața în primul rând. Ne îndreptăm către bancă. Mergem să semnăm. Deja am depus actele care erau de depus la început, au trecut vreo 2 săptămâni și ne-a sunat că a reușit să facă practica și să mergem să semnăm ca să meargă dosarul mai departe, să vedem spre aprobarea de credit. Așa că cred că de acum încolo se mai întinde încă pe 2 luni de zile. Suntem 26 aprilie astăzi, ca să nu greșim. Vedem cât va dura și vă ținem și pe voi la curent cu tot ce se întâmplă. Parcă nu e ca aer frig, dar e ca astăzi. Că și astăzi e destul de frig. Mergem pe jos, că acolo unde scrie hotel e banca noastră, câteva sute de metri. Imediat ajungem și iarna nu mai pleacă din Italia. Am avut o perioadă cu vreo 2 săptămâni soare, cald, stăteai în tricou și acum am de la frig la cald am trecut. Am scos gecile de la naftalină. Păi da. Hai să mergem și ne auzim când ieșim de la bancă. Hai că am început bine. Era cineva acolo și operatorul de la bancă era ocupat, așa că am trecut repede la o cafea. O jumătate de oră până termină cu acea persoană, după care ne întoarcem. Cafeluța, cappuccino, trecea de asta, cum se spune aici, cu nociole, cu nuci și cu ce naiba mai e. Știuți, era cu mere. Gata și cu banca. Avem aici documentul. Avem o propunere. Pe 15 ani ne băgăm iar datori, sclavi la bănci. Așa că de azi încolo, cam o lună și o săptămână o să avem răspunsul 100% dacă se aprobă sau nu. Sperăm să fim pe drumul cel bun, iar cu voi ne revedem când mai avem noutăți. Suntem într-o nouă etapă, astăzi este 10 mai. Spun aceste date pentru că vreau să le am aici ca amintire pe vlog și mergem să facem un preventiv la notar, să ne facă un calcul, să vedem cam cât ne-ar consta vânzarea, cumpărarea, actul de ipotecă și plus taxele care trebuie să le plătim la stat pentru această casă. Pentru că deja am un preventiv de la un notar din zona de unde este casa, dar vreau să încerc și aici la mine în zonă să vedem, poate sunt mai ieftini. Hai că am ieșit și de la notar cu calculele făcute aici cu schița. Deci, primul preventiv a fost de la cei din zona de acolo unde este casa, cum spuneam, 8.000 de euro. Și o să vă spun, poate într-un alt video sau mai detaliat așa, pentru ce sunt aceste sume, să nu vă speriați. Un alt notar, tot la mine în oraș aici, 7.750. Iar ultimul la care am fost acum este notarul care am făcut cumpărarea, vânzarea și cu apartamentul care îl avem deja. Și am obținut prețul de 7.400 de euro. Cel mai mic preț care puteam să îl obțin, dat fiind faptul că și prima cumpărare, vânzare am făcut-o tot cu același notar. Ne-a făcut și un scont. Sperăm să fie bine. Suntem, cum spuneam, 10 mai. Casa s-a văzut pe 6 aprilie. Am început demersurile. La bancă am depus toate actele, după cum știți, și așteptăm delibera de la bancă, dacă ne acceptă sau nu. Așa că vă ținem la curent cu toate cele ce se întâmplă aproape, pas cu pas, ca să zicem așa. Da, suma este foarte mare la notar din cauza, mă scuzați, din cauza taxelor care trebuie să le plătim la stat, pentru că este a doua casă. Din cei 7.400, practic,
taxele notarului și cu banii notarului sunt 2300 de euro costă notarul, după care 5100 sunt numai taxe care merg la stat. Așa că un notar 2300 nu cred că este exagerat pentru Italia, zic eu așa. Bun, cred că spre finalul lunii mai, suntem în 10 cum am spus, spre finalul lunii mai o să avem și răspunsul de la bancă, 99% că este creditul aprobat, și după care o să urmeze periția, adică evaluatorul să meargă de la bancă să vadă dacă casa într-adevăr are valoarea aceea pentru a ne da banca banii care îi cerem. Bun, asta a fost pe astăzi, ne vedem în următoarea etapă. One eternity later. 31 mai revin cu update în legătură cu banca, cu casa. Merg la bancă să cer informații, că deja a trecut o lună și ceva și nu știu nimic. Săptămâna trecută am sunat, când m-au sunat cei de la agenție să mă întrebe care e situația și au zis că mai au nevoie de ceva timp, mai durează un pic. Se pare că nimic. Zice că încă n-au văzut cei din centrală de sus dosarul meu și dosarul fiind trimis de pe 26 aprilie. Când am venit, am semnat, că de-aia spun și datele aici, ca să țin minte exact cum le fac și cum le fac. Și încă nu s-a văzut dosarul, mă anunță imediat ce se pune în practică ceva. Da. Ciudat. One eternity later. Revenim cu update-uri în video ăsta, cred că o să vă săturați de atâtea update-uri. Astăzi suntem în 20 iunie și vreau să vă spun că pe data de 7 iunie ne-au sunat de la bancă să ne dea o veste minunată, precum că dosarul nostru a fost vizualizat. Vă las aici imediat imaginile, pentru că eram la muncă când am primit telefonul. Dragilor, revin cu un mic update. De data asta sunt la muncă. Dar astăzi, stați să mă gândesc ce dată este, 7 iunie, m-au sunat de la bancă că avem o veste bună, adică avem deja vizualizat, văzut dosarul nostru de cei de sus din centrală, de la bancă, de la directorii care se ocupă de aprobarea creditului, și săptămâna viitoare, marți, miercuri, așteaptă delibera, că așa se numește aici, delibera creditului. După care urmează să trimită periția, se numește aici, adică evaluatorul la fața locului să vadă casa dacă corespunde cu cadastrul, cu tot ce trebuie. Așa că astăzi, vineri, încep weekendul cu brio. Bineînțeles, voi țineți aproape, puneți și voi un like pentru această veste minunată care am primit-o în această zi de vineri. Așa că țineți aproape și mergem înainte. Like! Iar după aceea, luni, în data de 10 iunie, m-au sunat că a ieșit definitiva delibera, s-a aprobat creditul în totalitate, adică au ieșit și hârtiile oficial, nu doar că au văzut, că au vizualizat dosarul nostru. Și astăzi, 20 iunie, am primit de la bancă hârtiile de la evaluator, pentru că deja s-a făcut și periția, cum se numește aici în Italia, trimisă de bancă, adică evaluarea imobilului. Așa că imediat vă arăt și vouă câteva detalii, dar nu înainte de a vă spune că după această periție evaluare, care a ieșit cu bine, urmează să definitizeze, să termine dosarul și ce acte mai trebuie făcute acolo în bancă, după care o să fixăm notarul. Sper eu să reușim până la începerea concediilor aici în Italia. După cum știți, august e luna concediilor și atunci ar fi mai dificil, nu știu notarul cât e de disponibil în luna lui august. Dar sperăm că până la sfârșitul lui iulie să reușim să facem rogitul, adică vânzarea, cumpărarea casei în fața notarului. Și avem aici evaluarea, am aici câteva date care nu trebuie să le arăt, să le vadă nimeni. Aici este casa și aici sunt detaliile despre casă, câți metri pătrați are casa, alte accesorii, 18 metri de balcon, garajul 25 de metri și plus 80 de metri pătrați de curte. În total
Sunt 233 de metri pătrați de suprafață și evaluarea ne-a ieșit la 66.495 de euro. Cam asta este valoarea. Aici ne-au făcut ei cu adresa. Mai departe, să văd dacă e ceva să pot să arăt, ca să nu greșesc. Sunt cam multe foi pe aici. Da, mai sunt câteva poze cu interiorul din bucătărie, baie, garaj și așa mai departe. Pentru moment acestea sunt noutățile, sper să se miște cât mai repede banca, că nu mai depinde de noi doar de bancă, să termine cât mai repede, să finalizeze dosarul și bineînțeles disponibilitatea notarului, că și acolo, v-am zis, încep concediile și în fine. Dar cu speranță credem că vom reuși până la finalul lui iulie. Vă țin la curent și ne vedem în următoarea etapă a videoului, ca să zic așa. One eternity later. Update-uri peste update-uri. Iată că a venit și luna august și noi încă n-am reușit să finalizăm această situație cu această casă, cu banca, cu notarul. În fine, într-un final au reușit să ne dea și nouă o programare, mai exact. Ne-au amânat din data când vă fac eu acest mic update, suntem în 2 august, dar pe 29, 3-4 zile în urmă, iulie, m-au anunțat că din cauza perioadelor de concedii, bla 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 și vrăjeală, că sunt foarte încărcați și deja nu mai are unde să ne bage și pe noi până la 10 august, ca să zic așa, cât ar mai fi notarul disponibil, așa că ne-au aruncat cu o dată, tocmai în data de 10 septembrie, adică într-o zi de marți, 10 septembrie, ora 11, avem programat la notar ca să facem actul de vânzare-cumpărare. Mult a fost, puțin a rămas, ce să mai... Nu ne rămâne decât să așteptăm să treacă timpul și să ne vedem în ziua când mergem la notar. One eternity later. Bună dimineața! 10 septembrie. Mai târziu, cu 4 luni după ce am început acest vlog, a trecut mașina. În sfârșit a sosit ziua cea mare. Este ora 9 dimineață. Și prima dată mergem în bancă, pentru că mai sunt acte de semnat, ultimile astăzi, din fericire. După care la ora 11, da, uitați-vă că nu suntem vloggeri. Să uită lumea la noi că ne filmăm cu telefonul pe stradă. Așa, ora 11 avem programarea la notar. Că îmi venea în italiană apuntament, că nu mai pot să mă controlez deloc. E și dimineață, bineînțeles. Și mergem în bancă să semnăm cu actele și trebuie să clarificăm că vedem, nu știu cum fac ăștia plata. Ori cu filă de cec, ori dacă nu cu virament bancar. Că o parte din bani trebuie să-i plătim noi, 12.000 de euro, iar 45 plătește banca și nu știu cum plătește banca. Noi o să plătim cu filă de cec, iar banca, vedem acum, cerem informații că... Da, ca să anunțăm și vânzătorul. Am ieșit de la bancă, am semnat ce era de semnat și bineînțeles că tot fac ei ceva care să mă dea pe mine peste cap. Ieri era vorba, cum am spus mai devreme, că să plătesc eu 12.000 și banca 45. Acum că plătește banca tot 57 și îmi trage mie din cont cei 12.000 care trebuie să-i dau de avans. Nu înțeleg cum el vorbește într-un fel și astăzi s-au sucit așa. Și ea și spus, păi, ca să de unde... Zic, de unde le scot astea? Dar nu, că nu am vorbit așa ceva, nu abbiamo parlato. Da, depinde și de peste ce operator dai acolo la bancă. În fine, trecem peste ele că sunt minore. Mergem pe centru să bem o cafea până vine ora care trebuie, că încă nu era cu toate documentele la punct, ce mai era de semnat, nu știu ce. Ne reîntoarcem la ora 10 și un sfert, pentru că practic actul de vânzare-cumpărare, mă repet, este la 11 punct, fix.
Hai pe centru, că uite, e deschis ăla de acolo, bă. Am și eu una, am scăpat, am ieșit. Mamă, ce emoții ca emoții. Eu am avut așa, na, că ești în fața unui notar și bla bla bla. Dar acum, de data asta am înțeles și eu ce spune acolo și aia, că prima dată nu cu apartamentul nu știam ce înseamnă tot ce spunea el acolo și toate alea și emoții și eram că pe aia. Acum am înțeles totul de la cap la coadă, frumos. Care e procedura? În sfârșit ne-am luat o piatră după inimă. Și bineînțeles am rămas fără 29.000 de euro astăzi din cont, din banii noștri, da? Ca să ne înțelegem.